What's my name? What's my name? Say it louder. What's my name? What's my name? Feel the power. David Jr. My heart it goes bam bam bam. Bună copii, eu sunt Mirna și astăzi am revenit la un nou videoclip cu Playtype Junior. Să începem! Acestea sunt figurinele care le-am colecționat după ce n-am mai făcut videoclipuri. Asta e o figurină care are și verde de panou și roșu și verde. Aici are roșu. Așa. O doctoriță. Așa arată. Mi-am dorit-o foarte mult. Și un moș negust. Și mai am încă 3 pungulițe. Punga. Știți cum arată și toate? Să începem să le desfacem. Am câștigat un fermier. Știți ce se află înăuntru? Acesta este fermierul. Următoarea figurină care este aici. Este un mic extraterestru, același știi, care este foarte amuzat și drăguț, cu un pistol. Așa. Și ultima figurină care este poștașul. Și mai am ceva de prezentat. Am primit de la o librărie un Lego. Să vedem ce am câștigat. Așa arată cumva. Cu monștri. Eu zic că este de Halloween. Este majoreta. Așa, să vedem. Are multe de montat. Așa, hai să vedem să montăm. Mi-am montat picioarele și capul. Credeam că e mai mult. Nu stă. De asta am venit cu suport. Și niște de astea pompoane cu un suport. Așa arată. Și asta este toată colecția de la Lego-ul ăsta. Și spate arată cum să montez Lego de asta. Și să vă arăt tot ce am câștigat astăzi. Și ce n-am câștigat și am de mai de mult și poate că nu știți. M-am gândit să fac și comuneți cu
adică ei se simțeau răstămâneți cu pizza că participă și la videoclip și să nu uităm de majoritatea asta. Și majoritatea care mi-am dorit-o eu de când m-am uitat pe pungă. Până data viitoare vă spun la revedere și vă aștept la un nou videoclip. Pa!